prieteni, astăzi vom face o plimbare până la hotel. Ai, sunt o grămadă de spini pe jos, nu știu dacă se vede. Hai să mergem. Ce cala? Ela. Ok. Stați puțin, prieteni. Să ne teleportăm direct. Stați, uitați, uitați, vedeți acolo scările alea? Stai, uitați-le. Ne teleportăm acolo. Op! Ne-am teleportat în locul greșit, de-aia uitați o statuie și steaguri. Nu vi-l arăt pe acela. Glumesc, ia uitați, steagul puțin. Nu se vede foarte bine. Da. Acum hai să mai încercăm din nou. Bum, am ajuns. Wow. Nu știam că o să meargă, cream că o să ne teleportăm. Habar n-am avut. Ok. Nu știu de ce, stați puțin să... Da, o să ajungem, uitați, la Teresa aia. 3, 2, 1. Bine, prieteni, nu știu ce a fost aia, de ce ne-am teleportat aici, habar n-am s-a vorbit. Dar, acum haideți la hotel. Avem aici un mega ceas, mega ceas. Copicii, da, m-am arătat în videoclipurile trecute. Acesta a fost videoclipul, sper că v-a plăcut. Mă întreb cum ar putea să vă placă, a fost o plimbare. Da, sper că v-a plăcut și da.